Bună, Alma! Bună. Vrei să spun o poveste? Mhm. Uite, era odată un castel în care locuiau soldăței numiți și biluțe pământești. Biluțe pământești. Și erau și regine numite biluțe Biluțe pământești. cerești. Cresc în cer și soldății pe pământ. Dacă ar veni un soldățel să se întâlnească cu regina, așa îmi face. Bravo! Și dacă ar pleca soldățelul de la întâlnirea cu regina, perfect! Și dacă vin doi soldăței și pleacă, tot doi pleacă. Pleacă și prietenul lui. Perfect! Și acum vine și regina la întâlnire. Și mai vine încă un soldat și încă unul și încă doi. Perfect! Și acum avem 9. Corect? Bravo!